Roma este simplă, în mod normal, izolată pe trei rame, va depune ouă pe trei rame și vom vedea cum arată. Cum arată o astfel de izolare. Albina a curățat bine ramele și mă aștept să fie ouat, cel puțin o ramă. Aici vom lucra mai cu grijă, că masca este aici, cel mai probabil chiar pe această ramă. Ia să vedem, avem ouă. A băgat miere aici. A? Avem băgat miere și a și ouat masca aici, un pic pe mijloc. Dar ia vedeți cât nectar frumos este aici. Este un nectar proaspăt adus. Foarte frumos. Deci este nectar la greu. Bun. M-am uitat după masca, nu este aici. Dar această ramă va trebui să o trecem în cuib și să-i aducem o ramă la oa. Sau chiar o foaie ar merge adusă. Vom vedea. Uităm la a doua ramă care a fost dată. Dacă și aici este un pic de blocaj, aducem o foaie și o să o aici. O să vedeți cum facem. Da, este oată complet, un pic de coroniță, cred că o să meargă adus o foaie, o să aducem. Mă uit după matcă, dar nu o văd, poate să fie pe următoarea ramă. Da, aici e bine să aducem o foaie. Să facem loc pentru o oată. Așa vom proceda. Rama cealaltă trebuie pusă în față. Și aici avem un pic de nectar. Vom căuta o ramă care e mai plină să o punem în spate.
Aceasta e o lucrare care nu era în plan. O să o facem acum. Vom aduce rama cu nectar aici în față. Aia am tăiat, mă rog. Nu, asta. Asta e cu nectar. Asta se vede nectar aici. Punem în față. Aici, în spate, avem spațiu suficient. Putem pune rama cu albine în spate fără nicio problemă, că poate trece. Matca nu trece de diafragmă, dar albina poate să trece. Și mă duc să aduc o foaie. Am adus o foaie. Cum le-ai făcut? Anul trecut. Am adus o foaie și o stropim cu acest sirop. Albina va fi obligată să... Vezi că curge de jos. N-are nimic. Se stropim cu acest sirop și va fi luată în construcție foarte repede. Obligată și de faptul că nu are unde să o omoare. Deci așa se lucrează cu măcile izolate, dacă vrem. Dacă vrem să extindem familia, îi mai punem câte o ramă la construit, dacă nu o lăsăm în pace, nu facem nimic, o lăsăm să stea izolată. Dar dacă vrem să mai construim, punem câte o foaie, undeva la 5-6 zile e construită și o apă. Bun, acum să vin cu tratamentul. Am să vă zic cum se prepară acest tratament. Deci, pentru început aveți nevoie de 1 kg de acid oxalic pulbere și 1 kg de glicerină alimentară. După aceea aveți nevoie neapărat de un termometru digital care să luați temperatura în timp ce îl preparați. Fiindcă nu aveți voie să încălziți mai mult de 70 de grade. Se ia o oală mai lată. Puneți prima dată acidul oxalic, după care turnați glicerina și o puneți pe foc să se încălzească.
cu sonda de la termometru băgată, introdusă în compoziție. Amestecați ușor, ușor. Până când se dizolvă și devine transparent. Când ajung la 70 de grade, luați compoziția și o turnați peste benzile pregătite. Eu am folosit o găleată, dar voi face rost de un recipient pătrat. E indicat un recipient pătrat că se așează mai bine benzile. După care lăsați să răcească și puteți să le folosiți. Nu deranjează albina, deci când puneți benzile se ferește albina de ea, dar nu afectează, nu o arde, nu-i face nimic. Și pur și simplu este eliberat oxalicul treptat. Și astfel veți avea un tratament ecologic împotriva la varroa. Aici o să vin cu ulei esențial. Să vin și cu ulei esențial la ele. Bun, cam atâta pe ziua de azi. Sper că v-a fost de folos. Cei care doriți să folosiți așa ceva. Până atunci, numai bine.